Cuvântul lui Dumnezeu pentru astăzi. Duhul Sfânt, partea a treia. Duhul Sfânt vă va învăța toate lucrurile. Ioan capitolul 14, versetul 26. După cum un profesor îl prezintă elevilor săi pe cel care vine să ia locul, tot așa Domnul Iisus ne prezintă pe noi Duhului Sfânt. Și ce garanție răsunătoare îi oferă El. Pe Duhul Sfânt îl numește reprezentantul său. Duhul Sfânt, care locuiește în tine, vine în numele lui Hristos, având autoritate egală și putere identică a lor Domnului. Ce alinare să știi asta atunci când intri într-o nouă etapă a vieții, în care atât de multe lucruri vor fi diferite. Acest verset este tradus în diverse feluri. În Biblia New King James, el este numit Ajutorul. În Biblia Amplificată se face referire la el ca la un mediator, susținător, întăritor. În limba greacă, din versiunea originală, Duhul Sfânt este numit Paracletos, care se compune din două cuvinte, para, care înseamnă alături de, și kletos, care semnifică cel care ți este desemnat. Duhul Sfânt a fost numit să îți stea alături. El este prezența lui Iisus cu tine și în tine. Înțelegi oare cât de mult au avut nevoie ucenicii de această încurajare? E joi seara înainte de răstignire, până la răsărit, toți îl vor părăsi. În 24 de ore el va fi țintuit pe cruce, iar universul lor va părea că s-a întors cu sus în jos. Însă Domnul Iisus dorește ca ucenicii lui să știe că nu se vor confrunta niciodată singuri cu viitorul. Și nici tu. Oriunde vei merge, el va fi alături de tine. Autorul unei cântări scria: El cu tine merge și-ți vorbește, căci de acum tu ești al lui. Așa bucuria-ți crește, nu o ține doar pentru tine, du-te și o împărtășește.